Bună ziua, mă numesc Tănescu Adrian, sunt student anul 1 la Universitatea Tehnică Cluj-Napoca, în cadrul specializării informatică aplicate și programare. Acum îmi dau primul meu examen, acesta este la disciplina Tehnologia Informației și Comunicării. Am de rezolvat două probleme, una dintre ele fiind în programul Microsoft Word, cealaltă în programul Microsoft Excel. Prima dată am descărcat după site fișierul curs Excel DocKits și am urmat mai mulți pași. Prima dată am formatat pagina la tipul de coală A4, așa. Am stabilit marginile, tot de la meniul Layout, marginile corespunzătoare cerințelor. Am spațiat rândul la 1,15 linii. Am formatat tot textul cu fontul Calibri de 11 puncte. Așa. Am aliniat Justify Text, adică stânga-dreapta. Am introdus Page Number de la Insert, Page Number. Am editat antetul pentru dublu click în porțiunea respectivă și l-am editat. Am făcut conform cerințelor. Am aranjat toate capitolele astfel încât să înceapă fiecare capitol să înceapă pe fiecare pagină, pe o pagină nouă, iar în subcapitole să curgă liniar, adică să se găsească în continuare, să nu fie pe pagină nouă. Capitolul 3. Capitolul 3, conform cerințelor, trebuie orientat landscape. Acest lucru l-am realizat prin comanda cu ajutorul comenzii break și break next page. Următoarea comandă a fost aceea de modificarea layout-ului de tipul de pagină peisaj sau portret, în caz de față peisaj. Cuprinsul. Cuprinsul a fost generat automat înainte de a genera cuprinsul, trebuie să treci capitolele ca și heading 1 sau subcapitolele heading 2 și în continuare heading 3, 4 dacă este cazul. Cuprinsul se generează automat. Același lucru am făcut și cu indexul, tot în porțiunea reference, după ce e stabilită, există opțiunea Insert Index. Am instalat documentul cu denumirea Stănescu Adrian, ca și în cerință. A doua problemă a fost un exercițiu în Excel, aceeași modalitate de obținere a fișierului după site. L-am deschis pe cel modificat lucrat de mine, nu pe celălalt. Am concatenat prima dată numele, deci avem pe o coloană numele și pe o coloană prenumele. Și eu le-am concatenat cu ajutorul comenzii AND. A doua cerință a fost să stabilești vârsta. Această vârstă am stabilit-o cu ajutorul comenzii today, care dă data actuală a sistemului, minus F2, care este data nașterii respectivei persoane. Ca să obții numărul de ani, se împarte la 365,25, să alege opțiunea 0 decimale. Apoi, a trebuit să sortez angajații în funcție de vârstă. Mai mic de 30 de ani, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 65 de ani și se pot pensiona. Acest lucru l-am realizat cu ajutorul comenzii count ifs. Și aici există mai multe tipuri de condiții pe care le poți pune ca să obții rezultatul așteptat. Funcția sub, în calcula toți angajați. Am introdus o coloană nouă în partea din stânga, care am denumit-o număr curent și numărul curent este de la 1 până la numărul total de angajați.
Acest lucru s-a realizat automat prin control apăsat și apăsat cu butonașul din dreapta jos al celulei respective. Așa, ultima cerință a fost o diagramă în care practic am selectat acel tabelaj mic cu vârstele persoanelor și am reușit să creez diagrama automat. Am redenumit prima pagină Adriana Stănescu și cam asta este. Mulțumesc frumos! 5 minute 33. Mai tai un pic din ele.